Mi-am găsit mașina lovită în parcare, iar făptașul a fugit. Nu a lăsat număr, nu a lăsat absolut nimic, a lăsat doar dauna și a plecat. Tocmai ce am fost la poliție să fac această sesizare și o să vă arăt și vouă ce am rezolvat, ce n-am rezolvat și ce să faceți în caz că sunteți și voi sau o să fiți într-o situație de genul. În primul rând, nu s-a întâmplat aici doar am parcat mașina pentru că am fost la poliție, la secție aici aproape. Despre dauna asta vorbim, nu prea se vede pe cameră, deci cel mai bine o să vă pun eu poze, pentru că acum am uit și eu pe telefon, nu se vede aproape nimic. Cel puțin, uite, încă se mai ia vopseaua de la domnul, dar se vede clar, uite, pe aici e zgâriată, undeva și agață, deci nici nu o să se ia la poliș, din păcate. Asta e problema principală și a lovit puțin și din ăsta de luxury line. Deci asta ar fi paguba principală. Ce mă oftică pe mine este că abia ce am polișat toată partea asta pentru că am avut o revopsire și acum uite că s-a întâmplat din nou să mă lovească cineva. Asta e, așa se întâmplă la noi în România, oamenii dau și pleacă, vorba aia. Bun, hai să urcăm noi în mașină, să povestim, pentru că cu toate că am fost la poliție, am făcut toate demersurile legale, rămâneți până la final, vă rog, că o să rămâneți șocați. Sau cel puțin unii dintre voi, că majoritatea cred că știți deja cum funcționează lucrurile la noi în România, mori cu dreptatea în mână. Fix asta mi s-a întâmplat și mie. În primul rând, de la început, nicio treabă cu domnii polițiști, au fost foarte de treabă, m-au ajutat, ne-am înțeles foarte bine. Ba chiar am vorbit și despre canalul de YouTube și așa mai departe, deci a fost tare. Uite, trebuie să bag aer în roți aparent. Am oprit CarPlay-ul, apropo, ca să nu se conecteze camera, să nu-mi strice filmarea. O să facem un car vlog ca pe vremuri și în același timp să vă povestesc ce mi s-a întâmplat mie și ce am rezolvat. Și mai important, de ce, hai să vă zic la început, nu o să se rezolve nimic. Deci ăsta e subiectul, ca să nu mai ocolim așa. Hai să vă explic ce a pățit fratele vostru. O să dau un pic geamurile jos ca să iasă căldura și după dau drumul la climă. Hai să bag și lucrurile astea aici. Ignorați mizeria și toate lucrurile. Nu știu dacă se închide. Hai că se închide. Bun. O să pun eu telefonul aici. Bun, deci hai să vă explic ce s-a întâmplat. Am fost ieri, am ieșit pe afară în ziua de sâmbătă cu niște colegi, niște prieteni de-ai noștri. Am ieșit pe centru să mâncăm ceva. Am avut niște ședințe, niște discuții, deci a durat staționarea în parcare. Am parcat mașina, cei care sunteți din Cluj cunoașteți, cei care nu sunteți din Cluj nu contează pentru că este o parcare a primăriei, o parcare extraordinar de scumpă, că și cu asta am o problemă, adică dau o căruță de bani pe parcare pentru că am lăsat mașina aproximativ 5 ore. Am plătit 52 de lei. Deci 10 lei ora. Și nu se calculează gen a trecut o oră se adaugă 10 lei, se calculează câte puțin pe fiecare minut. Ceva de genul, să zic așa. 52 de lei parcarea, ceea ce, vă zic sincer, mie mi se pare mult. Nu sunt eu vreun prinț, nu sunt vreun bogat. Îmi permit cât de cât lucruri, dar să dau 52 de lei doar pe parcare mi se pare deja insane. Mi se pare mult prea mult. Cumva te aștepți ca la banii ăștia să și primești măcar o siguranță. Bă, am parcat pe locurile de la primărie. Practic e o parcare specială făcută pentru așa ceva, cu barieră, cu tichet, cu scanat număr, cu poză, cu tot. Deci toate lucrurile astea se întâmplă. Dar uite că când e vorba de un incident, a uitat că le-ai dat bani, se duce totul. Deci nu mai contează că tu ai plătit parcarea, că trebuie să fii cumva să... Eu aia cred, trebuie să-ți răspundă, frate, de mașină. Dacă tu te afli într-o parcare privată și plătești bani, păi nu-i normal să și răspunzi dacă se întâmplă ceva cu mașina mea acolo. Mă rog, hai să vedem ce facem. Nu am văzut niciun număr, deci pe mașină nimic, m-am uitat și sub ștergătoare, peste tot și pe sub capotă, l-a luat vântul, ceva, nu s-a întâmplat, n-a lăsat omul nimic. Am început să sun la numerele de pe telefon, care erau afișate acolo la probleme pentru orice s-a întâmplat în parcare, probleme sau ceva, sună la numărul ăsta, erau mai multe numere. Am început să sun, unul n-a răspuns, după aia mi-a răspuns altcineva, a zis că da, ce s-a întâmplat? Și a zis, domne, simplu ca bună ziua, m-a lovit cineva în parcare și a plecat, cum rezolvăm? Păi eu nu vă pot ajuta, că eu nu am acces la camere, trebuie să faceți o cerere către primărie și primăria dacă vă dă acces sau să mergeți la poliție și așa. Bine, sun la poliția locală. La poliția locală nu mi-a răspuns nimeni. Îmi ziceau că au program până la ora 4. Între timp ei erau la ceva paradă care se întâmpla pe centru. Mie nu-mi răspundea nimeni.
dau, mai sun la alte numere, în final răspunde cineva de la nu știu ce dispecerat să-mi spună, da, domne, mai bine sunați la 112, că noi nu prea avem ce să vă facem, trebuie să mergeți la secție și să declarați acolo că v-a lovit cineva, ca apoi ei să declare la primărie, să ceară o cerere, că vezi, domne, a fost ăsta lovit, dați-ne camerele. Am zis, bă, are logică, hai să mergem la poliție, mi-a zis să nu mut mașina. Asta, în primul rând, m-a dat peste cap. I-am zis, domne, pe lângă faptul că aveți parcarea asta de rupe în două, adică costă, nu pot să o las așa, oricât, că plătesc mulți bani, frate, dă încolo, chiar sunt mulți bani să dau 10 lei pe oră și plus că mai e și secția de poliție la capătul celălalt al orașului. Ce fac? Stau măcar cu lucrurile prin Bolt, dau bani și pe acolo? Nu, deci deja le-am zis, asta nu se poate. Am sunat la 112, mi-au zis, domne, puteți muta mașina, doar să fiți în termen de 24 de ore. Asta știam oricum, deci trebuia să declar accidentul în 24 de ore. Eu, cum eram nervos, am zis, bă, mă duc fix acum, frate, nu mai stau până mâine. M-am dus frumos la secție. Da, mergeți în alt birou, că aici e pentru altceva. Voi, dumneavoastră, trebuie să mergeți la secția de bușiri, accidentări ușoare, bla bla bla. Ajung acolo. Păi nu mai e nimeni, că și-au încheiat programul. Veniți mâine de la ora 8. Bine, domne, mai stau și până mâine. A venit ziua de astăzi, după cum bine puteți vedea, este ora 12. Am plecat de acasă de la ora 10. Deci 2 ore le-am pierdut pe nimic. Pentru că am ajuns acolo, nu te băga nimeni în seamă, trebuia să iau eu o foaie, am completat-o de capul meu, am aflat că am completat-o și degeaba, vă explic imediat de ce. Cu toate lucrurile astea, asigurare ai de la nu știu cine, cu broker, cu număr, cu serie, buletin, permis, certificat, toate lucrurile astea, o foaie de aia completată groaznică. Nici nu vă recomand să treceți, nu vă doresc să treceți prin așa ceva. Am completat-o, am stat la coadă, intru, domne, m-a lovit cineva. Direct mi-a zis domnul polițist, slabe șanse. Și am zis, nu, că sunt în parcarea de la Piața Unirii. Aia e una dintre cele mai mari, sau nu mari, nu știu cum să vă zic, păzite parcări din Cluj, să zic așa. Atunci aș rezolva, n-ai treabă. Bun, mă uit frumos pe clipe, deci am dovadă cu tot. Unde m-a lovit, unde eram, tichetul, am oră tot. Ajung acolo, îi arăt, uite, domne, aici. Hai să ne uităm. Se uită pe camere, dar fiți atenți, nu se uită pe camerele de ieri. Se uitau pe camere de acum 4 luni, pentru că ei trebuie să facă o cerere la primărie și primăria vede cererea aia, ci că peste luni bune, deci eu mă uitam acum la filmări din februarie-aprilie, undeva pe acolo. Deci vă dați seama, trebuia să mai stau câteva luni până când veneau filmările de la primărie și nu se înțelegea absolut nimic, vă zic sincer. Deci m-au lăsat să mă uit, nu se vede nimic. Se vede locul de parcare unde eram, practic unde aveam eu mașina în viitor. Se vede cine trece, dar atât de proastă este calitatea video încât nu îți dai seama de nimic. Deci nu se înțelegea absolut niciun număr. Și dacă dai zoom, bă, și se vedea fix în fața camerei, mă, frate, absolut nimic nu se înțelegea. Și am fost nevoit efectiv să zic că nu am mențiuni și că nu mai fac nimic. Nu m-au obligat sau ceva, să nu se înțeleagă greșit. Deci nu am nicio treabă cu domnii polițiști. Am vorbit foarte deschis și m-au ajutat. Respect pentru ei. Dar aici eu trag un semnal de alarmă pentru instituția asta, pentru statul ăsta în care trăim. Că te lovește cineva, îți lovește bunul pe care dai bani, muncești pentru el, zici că, bă, mă duc la poliție, stai, pierzi și toată ziua ca să faci demersurile, ca la final să te trezești că durează câteva luni și după ce ai așteptat câteva luni, nu se întâmplă nimic. Pentru că nu sunt camerele destul de performante cât să se vadă un amărât de număr. Efectiv. Și i-am zis, domne, după părerea ta, mare rost să aștept, mare rost să stau, bă, sincer zic, prietenește, nu. Mi-a arătat alte mașini care ieșeau fix de acolo, nu se vedea numărul, pentru că atât de proastă era calitatea. Deci eu acum am de reparat o daună la mașină, indiferent cât e ea de mică sau mare, trebuie să o scot bani din buzunarul meu pe prostia altuia. Cel mai enervant lucru pe care eu nu l-am suportat în viața mea. Eu nu suport să am de-a face cu prostia altuia. Dacă tu ești un om prost, fii prost în lumea ta, bă, dar nu mă implica pe mine. Nu mi implica timpul meu, banii mei, resursele mele, nimic. Aia e problema mea principală. Și uite, acum
După ce că am stat cu mașina mult timp să-mi repare toată chestia aia pe care am avut-o, acum trebuie să stau din nou. Să o duc iar, să fac programare, alți bani, altă distracție. Ok, hai să zicem că de bani, poate nu e o sumă atât de mare, deși e o sumă, 100%, că e culoarea individuală, tot. Bă, dar totuși, mă, frate, îți două chestii aici. Ori ăla a văzut că m-a lovit și n-a lăsat număr, că e nesimțit, ceea ce mă dezamăgește, ori un lucru care mă sperie ar fi faptul că nici n-a simțit. Efectiv a lovit mașina și a lăsat-o așa de capul lui, gen nu și-a dat seama, o fi fost un moș de ăla, fără instinct, fără reflexe, fără absolut nimic. A încercat, știi cum pleacă ei cu antăia, un 4000 de ture de pe loc, ce să mai auzi tu, frate, dacă dai în altă mașină. Și asta e mai grav. Deci dacă cumva a lovit-o și nu și-a dat seama, e mai grav decât dacă n-a lăsat numărul. Așa, scuze, mă iertați, mi s-a oprit mizeria asta de GoPro, că se încinge efectiv din orice chestie. Imediat se supraîncălzește și trebuie să o opresc. Bun. Ziceam de chestia asta că e foarte periculos, frate, dacă tu nu ai reflexele necesare să-ți dai seama că ai atins ceva cu mașina. Păi voi vă dați seama naiba la ce chestii ne expunem. Deci nu se pune problema. Și o să vreau să trecem acum să vă arăt unde s-a întâmplat toată chestia asta, să vă arăt și vouă parcarea și tot. Bun, în timp ce eram la poliție, un lucru foarte important de precizat. Deci fiți atenți. Eram acolo, pe lângă faptul că harababură totală, adică nimeni nu știe unde trebuie să intre, cum trebuie să te duci de capul tău așa și vezi cine te cheamă. Am început eu să completez cererea aia ca să nu mă risc de faptul să-mi zică după du-te înapoi la rând și completează cererea, că știți cum e. Vine un băiat tot așa de vârsta mea, mă întreabă, salut, trebuie să completez cererea asta și zic, da, fă-o, că, na, ce ți s-a întâmplat, depinde de asta. Și face că m-a lovit unul în parcare, pe Unirii. Și zic, what the fuck, și eu. Și zice alta, și eu, și încă una, și eu, și încă unul pe acolo, și eu. Deci toată lumea era acolo din cauză că au fost loviți în parcare și au plecat. Poftim. Ce faci în situația asta? Și altă chestie, nu știu cum să bat ăsta să nu se audă vântul în cameră. Hai că o pun așa. Deci, fiecare în locuri diferite, dintre care băiatul ăla tot în Unirii, unde am fost și eu lovit. Deci, voi vă dați seama, dacă majoritatea oamenilor de acolo au venit cu aceeași problemă, că au fost loviți în parcare și oamenii ăștia de nimic au plecat. Pur și simplu. Nu știu, bă, deci mie mi se pare sincer o chestie. Deci înțeleg, nu toată lumea e cu mașinile, nu toată lumea e pasionată de mașini. Bă, dar nici toată lumea nu are mașini de 1000 de euro sau oricât ar fi ca să-și bată joc de bunurile altora. Aia mă deranjează. Fiecare conduce fix ce vrea. Uite, dacă ăla conduce Skoda, lasă-l să conducă Skoda. Dacă ăla conduce Lamborghini, să conducă Lamborghini. Fiecare e cu treaba lui. Bă, dar nu strici, bă, nu strici bunul altuia. Poate eu pentru mașina asta am muncit de m-am rupt. Poate altul a făcut banii mai lejer. Uite, asta e parcarea, apropo. Să vă arăt și vouă, nu știu cât se vede. Și eu aveam mașina fix unde este Volvo acesta alb. Fix acolo. Și uitați-vă și voi, spațiile, bă, sunt mari. Ia uite, Maybach, uite de toate pe aici. Spațiile sunt mari, nu sunt parcări înguste. Că de aia am și zis să vin în parcarea asta, să am o parcare sigură, că vă mai arăt acum un loc unde am vrut să o las și special pentru asta n-am lăsat-o acolo, că am zis, bă, e prea îngust așa drumul, nu mă bag pe aici. Uite, asta e strada, stați așa să treacă oamenii. Deci eu de obicei cam pe aici o las. Haideți, bă. Deci eu cam pe aici las mașina și o să vedeți că este o stradă. Bă, ce se uită lumea, zici că am venit cu aur pe cap. Uitați-vă și voi. Deci se vede, da? Uite ce strâmtă este strada. Aproape că dau cu cauciucul în bordura din dreapta. Uite, trebuie să stragi oglinda, tot. Am zis, bă, nu o las pe aici. Că vine unul tembel care nu știe să aproximeze și îmi dă o dată așa de îmi lasă linie pe toată mașina. Și aici e gratis, deci aici nu e de plătit, atenție. Și eu ca prostul m-am dus să dau bani, 52 de lei, și să mă aleg tot cu mașina lovită, mă. Cum vine asta? Deci să-mi ziceți voi mie, cum vine asta? Dai și bani și toți o iei. Poftim. Asta e, ce să faci? Mergem, o reparăm, viața merge înainte. Bine că nu este mai grav. Foarte urâtă ieșirea asta de aici. Uitați-vă și voi, deci trece lumea și eu cumva
trebuie să mă uit și în stânga și în dreapta, dar și pe stradă să nu vină mașini. Și eu acum automat, dacă mă uit într-o parte și las mașina să curgă, e stânjenitor pentru mine să fac oamenii să se sperie sau ceva. Mie nu-mi place. Mă rog. Deci, cum spuneam, s-ar putea să se ia o mare parte la poli și unde agață un pic unghia acolo, nu se ia și gata și o repar. Apropo, că băiatul de acolo de la poliție a zis că, bă, eu am mai fost lovit. La fel mi-au zis că nu bate camera și am făcut-o eu. Da, uite, mi-au mai dat cu ușa și așa mai departe. Dar ăsta mi-a strâmbat ușa. Deci a lăsat efectiv acolo... Scuze că am forțat și eu ăsta, dar nu voiam să țin traficul pe loc. Efectiv, lui ăsta i-a îndoit ușa, frate, mi-a arătat poze. Păi ce vorbești? Ce faci în cazul ăsta? Ești nebun la cap? Na, o lași așa, o faci tu? Păi te costă de te rupe. Nu știu, e foarte aiurea. Și asta cu camerele, uite și tu, fix acolo scrie, nu știu dacă se vede, monitorizare trafic, olaie, nu monitorizează nimic. Sunt, uite camerele cum bat, uitați-vă și voi, cele mai ieftine. Și nu-i problema de la de fapt, nu știu de la cine vine problema, de la oamenii care pun asemenea, primăria, instituția care pun camere de 2 lei de pe Temu. Și alea de pe Temu sunt mai bune, frate, ei de pe AliExpress bat alea, au unele 4K. Și nu ai tu, frate, dai, cum le zice, că-mi stă pe limbă, nu-mi vine acum, iei contracte și de astea de milioane de euro pentru UE să îți dea camere, că vezi, domne, vrei să ai oraș modern și uite ce iei tu, le declari sute de mii de euro și tu iei 480p. Deci nu, pe asta chiar m-a deranjat, să zic așa, pentru că eram fer convins că parcarea aia este plină de camere și chiar așa e. Mă rog, chiar așa e plină de camere în intersecții, că aparent în parcare nu era nicio cameră. Deci mi-au zis, bă, singura parte unde poți tu să te uiți e aici, în intersecția de la semafor. Și cumva e pusă pentru oamenii care trec pe roșu, care fac probleme și așa mai departe. Păi da, dar ăia din parcare ce facem? Cu ăia să dea bani, dar probleme gen rezolvări nu. Că uite, altă chestie, el mi-a zis dacă cumva ai parcat prin mijloc sau pe unde găseai loc, că nu e ca și cum ai acolo o parcare, parchezi unde vreau. Nu, acolo chiar am stat la coadă, pentru că durează, e parcarea plină, stai uite așa în coadă, în coloană și zice acolo 0 locuri libere. Se face un loc liber, trece la din față. Până nu iese unul, nu a intrat. Deci cumva ești la voia locului de parcare, nu parchezi tu unde ai chef, hai că o pun mai în dreapta, că acolo bate camera, hai că o pun... Nu, unde ai loc, acolo ai lăsat-o. Și eu am avut noroc să găsesc locul fix acolo lângă intersecție. De-aia am și zis, de-aia mi-a zis și polițistul, bă, e bine că ai pus-o lângă intersecție, că acolo bate camera. Bate într-adevăr, dar bate cu pureci, frate, bate cu ale mai rele. Ești pe bune, bă. Și îmi pare rău de mașină, că bă, n-a avut nicio problemă, n-a avut efectiv nicio chestie, dar îmi pare nespus de rău pentru că chestiile astea apar pe car vertical și următorul cumpărător o să vadă chestiile astea. Într-adevăr, o să le explic la oameni, o să le arăt și clipul ăsta, că na, asta s-a întâmplat, dar e shady, e suspect. Și nu-mi place. Bă, ce bandă urâtă, uite și tu ce se suie toți pe mine. Na, deci asta e partea nașpa. Și mai e că îți bagi joc de un bun la care ții. Adică eu țin la mașina asta, frate. E una dintre... E cea mai bună mașină pe care eu am avut-o vreodată. Am avut 3 mașini, dar asta e top. Bă, nu se strică nimic, mă, frate. Deci mașina asta nu vede service în afară de schimburi de ulei și filtre și revizii, nimic. Un lucru, bă, nu se strică, o eroare în afară de... Bă, dar chiar să bag presiune în roți. Aia e eroare că nu am aer într-o roată. Nu știu ce se tot întâmplă. Na, ziceți-mi voi mie ce să-i fac la o mașină de genul care e atât de bună, nu se strică așa. Dă seama cât te doare inima când vezi că își bat alții joc de ea. A, și mai am acolo la ușă, să nu mai zic, dar aia am lăsat-o așa că, na, am și uitat. Dar nici nu mi-am bătut capul, nu m-am dus la poliție că, bă, e prea mică, nu știu, uite, a trecut de la mine. Mi-a dat o dubă și vă zic imediat cum mi-am dat seama că e dubă. Am o urmă, un puncticel acolo mic, înfundat așa în ușă, deci nu luat vopsea, înfundat. Cum mi-am dat seama că e dubă? Simplu, dubele, o să vă dați seama, evident pentru că sunt mai înalte, au colțul de la ușă, ăla ascuțit, știți că ușile au partea aia mai ascuțită unde lovesc, la o anumită dimensiune. Și efectiv se vede clar de la o poștă cum a dat ăla cu duba fix în ușa mea. Altă chestie pe care mordubițarii, care ăștia sunt
cei mai răi, să zic așa, pentru că dubițarii nu au stres, nu parchează, nu stau ei să-și bată capul. Dacă aici trebuie să livrezi marfa, am apăsat pe ăsta, am pus avariile, aici o las, descurcați-vă, treceți pe lângă. M-ai lovit, mă doare în cur. Nu e problema mea, e problema firmei. Te-am lovit, nici a mea nu e. Îți dă firma asigurare, puii mei, nu mă interesează. Așa, te dai jos, dai cu cotul în mașină, dai cu cotul în ușă, dă în altă mașină. Deci, aia bă mă enervează. Nu zic că toți sunt așa, că sunt și șoferi de dubă care sunt foarte respectoși. Deci nu vorbesc de toți, dar vorbesc de marea majoritate. Și știți cu toții cum e de fapt. Hai să nu ne ascundem, că așa e, ce să mai... Bun, nu vă mai țin. Am vrut să fac și eu clipul ăsta să vă arăt ce se mai întâmplă, că și așa n-am mai postat de mult. Efectiv, mă scuzați, dar chiar nu-mi găsesc timp. Sunt într-o perioadă foarte aglomerată. Nu știu, am multe filmări de făcut și la webcam și așa mai departe. E o perioadă dificilă pentru toată lumea și, nu știu, trebuie să oferi dublă, triplă atenție, să zic așa, și triplu interes. Nu că n-aș fi oferit, dar v-am zis, mie nu-mi place să postez cantitate. Mie îmi place să postez calitate. Asta cred eu că mă diferențiază față de alți youtuberi din domeniul auto. Cred eu. Acum e la părerea fiecăruia. Da, în continuare, dacă vă plac clipurile mele și vreți să vedeți mai multe, să știți că eu postez mai regulat pe Webcam România. Ăla e canalul unde postez mai multe chestii legate de mașini, tot așa când am timp, dar acolo sunt mai dese. Aici sunt lucruri mai personale, care țin de viața mea, care vă privesc și pe voi și așa mai departe. Apropo, nu uitați că am făcut un canal de WhatsApp. Ăsta e foarte tare. Sunt ceva persoane acolo, suntem vreo 60-70. Vreau să-l fac să aibă câteva sute sau cât mai mult posibil. Practic e un grup de WhatsApp, îl puneți și voi pe mut, bă, și se vorbesc de toate. Păreri, uite, bă, ce să fac la mașină, bă, mi s-a stricat aia, bă, de unde să-mi cumpăr aia, bă, uite, e mai ieftin aici, mai scump acolo. Și așa mai departe. E foarte tare și îmi place că este activ. Asta e foarte tare, stă lumea pe el și e frumos. V-am lăsat un link în descriere sau vă pun QR-ul aici pe ecran. Nu e nicio schemă de marketing sau ceva, doar îmi place să vorbesc mai des cu comunitatea. Că așa mai pun un story rar, mai răspunde lumea, nu e cine știe ce. Dar așa pe grup, pă, vorbești când te taie pe tine despre orice. Aia e foarte tare. La alte proiecte mai lucrez acum, o să vă arăt eu pe parcurs. Oricum o să vreau să încep să vorbesc mai des, să fac clipuri mai des. Uite, îmi plac și car vlogurile astea, dar, na, uite, mă enervează foarte mult GoPro, că e soare afară, e căldură, și uite, și acum dacă pun mâna pe el e foarte fierbinte, mă mir cum nu s-a închis încă. Hai să dau eu astea mai jos. Sper că n-a bătut în cameră să se audă urât, sper din tot sufletul. Bun, ăsta a fost clipul. Să știți, pe viitor încercați cât de mult posibil să nu vă lovească cineva, nu vă încredeți în faptul că aveți camere, că aveți dreptate, că aveți poliție, că nu vă ajută absolut deloc. Asta e. Sper că v-a fost de folos. Ne vedem data viitoare și nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul de YouTube ca să vadă cât mai multe persoane clipul acesta. Eu am fost Alexandru Cătălin și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa!